Bună dimineața de pe platou Bucegi, undeva mai sus de la cabana Piatra Arsă. Astăzi vom face o drumeție către vârful Omu, pe un traseu extraordinar de frumos. Acum suntem în urcare spre Babele. Un traseu ușor, dar nu este greu. Vom vizita Babele, Sfinxul, Omu, Bucșoiu și ne întoarcem pe la crucea de la Caraiman. Avem și un grup foarte frumos, așa că o să-i prezentăm așa pe fiecare. Amalia, Alexandru, Andreea, că sunt așa, Cristina, Alin, soția dânsului Violeta, Angela, Adrian, salut, și Toprița. Cum vă cheamă? Ia să văd. Mai țin minte sau nu mai țin minte? Ia să. Silvia, Ramona de fapt, cu Teodora. Până unde să coborâm? Oh, și mașinile? Cine le ia? Te întorci tu? Mă întorc cu mașina. Bravo! Nu, eu propuneam să merg pe jos. Să cobori? Păi și mașina ta cine ți-o ia? Stai că tu ești cu mine. Stai că tu ești cu mine. Uite, mașina ta e la Focșani. E la Focșani. Ai, nu e de... Mergi până mâine dimineață în Sinaia. Da, e de mers la niște. Mai bine, cred. Nu e doar o fată, sunt chiar două fete. Da, ultima mea cea mai... Da, știi care de altă parte a fost Mirel cu Teodora și cu Silvia. Da. Uite acolo furnica, da? Un grup fantastic, am ajuns la Babele. Oarecum, mai avem puțin, dar suntem aici. Toți sunt vânjoși, merg de rup, atletici toți. Care mai de care să bage în fața mea, să-mi ia pâinea de la gură. Dar unde sunt fetele de la... uite-le. Au rămas în spate. Galațiu! E ok? Ce? Zi! Când eram cu măștile în pandemie, după ce am purtat mască, toți cădeam de... Băi, eu n-am purtat mască. În față avem cabana Babele. Aici vom face și noi o pauză frumoasă, pe care ne vom continua traseul. Ce să Nu, mai încolo dacă vreau acum. Nu, mersi. Uite-le aici. Cum a fost până aici? Cine vrea? De tot. Prea ușor, prea cal la țară. Alune? Ce mănânci? Sandwich. Am crezut că e varză. Știi? Salut, cum e? Cum e aluna de la munte? Perfect. Zile ceva, Ramon. Zile Haideți la munte, nu stați acasă. Cum e? Cu toată lumea stă acasă, numai noi plecăm. Nu știu ce pierd. Cum e? Perfect. Până la fix, da. Adică vreo 12-13 minute. Lux. E vis. Facem și noi 2 ore până la Omu, că așa scrie pe plăcuță, 2 ore. Suntem în stare? Putem? Putem, normal. Normal. Face și niște pauze.
Poți să vorbești, că nu e problemă. Haideți, vă aștept la Sfinx! Un obiectiv foarte frumos și important al României. Vine și grupul din spate. Vom ajunge și la releu, da? Sus, pe întoarcere. Suntem în deplasare spre vârful Omu, să vedem față cabana. O frumusețe! E aproape. Jumătate de oră. Jumătate de oră. Jumătate de oră. Da. Așa, grupul se mișcă fantastic. Cu Cristina în prim... Andra Bulea. Da, de ce Andra Bulea? Mamă, e atât de complicat. Mi-a zis, da, schimbă. Nu. Mărit, adică. Am revenit. Ah, da? Nu ți-a plăcut numele ăla? Așa. Grupul fantastic. Da, sper să vă placă, vremea e bună. Ne prăjim o leacă. Sfatul meu să purtați ceva pe cap când nu faceți vreo insolație. Uite, avem și niște bujori de munte în față. Frumos, da, da. Prea frumos, prea ca la țară, nu? Da. În față colții Obârșiei sus, să văd. Ce vedeți în față, lângă cabana omului, e vârful Bucur Dumbrava. O să urcăm și pe aia. Da, da, da. Mai întâi pe aia. Andrei, facem poze la zăpadă. Facem niște poze la zăpadă. Lasă, nu te grăbi că e lungă ziua. Noi am coborât seara cu lanternele. Știu. Până la 9 Știu. ziua. În față se văd acele Morarului, un peisaj foarte frumos și releul de la Coștila. Peisajul este fantastic și noi continuăm urcarea spre Omu. Aici ne vom mai strige o leacă. Felicitări, Irina, super tare. Mulțumim. Super tare. Felicitări. Am ajuns și la home. Super tare.
Felicitări! Felicitări! Super tare! Felicitări, Cristina! Inshallah. Super! Felicitări! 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 Felicitări dacă vrei, nu e... Felicitări! Felicitări! Yeah! Hai! Haideți! Felicitări! Super. Felicitări! Așa, și noi aici. Noi aici în cameră. Super, super tare! Dragilor, vă salut de la Vârful Omu. O să vă fac o scurtă prezentare să vedeți și voi zona. În față aveți stația meteo de la Vârful Omu, una dintre cele mai importante stații meteo din țară și totodată și bază salvament. Și coborâm în față să vede vârful Bucșoiului, care era în program, dar din păcate cu problemele care le-am avut pe traseu, le știți și voi, nu o să ne mai permită timpul. În față e vârful Scara, unde ar fi trebuit să ajungem și este un traseu foarte departe. Da, și iar în dreapta e Valea Mălăiș, dar nu se vede de aici. Frumos este că în spate, la vârful Scara, o să veniți și voi cu mine, deocamdată sunt singur. Și o să vedeți cu ochiul vostru, o să vă dați seama, în spate e Piatra Craiului și mai în spate e Iezer Păpușa, unde o parte cu voi ați mers cu mine. Iar aici altă grupe muntoase din Munții Buceci, da? Găvanele, vârful Bucur Dumbrava, unde vom ajunge, Bătrâna, da? Zona este foarte frumoasă. În față e vârful Bucur Dumbrava sau vârful Ocolit, pe care o să urcăm și noi. Iar acum o să dau colțul de pe cabană și o să ajung la voi. Și am ajuns și pe vârful Bucura Dumbrava, un alt vârf frumos al munților Buceci, foarte aproape de vârful Omu, un vârf foarte frumos, interesant, da? 2503 metri și ce să zic, să felicităm și dragii noștri participanți, da? Ultimul vârf. Salut, felicitări, salutare Andrei, felicitări Cristina, felicitări Angela, scuze că te sunt tare, da, felicitări Adi, felicitări Alexandru, Să ne trăiești. trăiască toată lumea. Felicitări, hai pe aici! Felicitări, bam! Bravo. Bravo, felicitări! Mulțumim! Felicitări! Felicitări! Hai Teodora! Hai că te filmăm! Felicitări! Hai să o încurajăm o leacă că e supărat. Hai Teodora, haideți! Hai Teodora! Hai să o faci să zâmbească o leacă! Hai că poți! Ei, ultima! Aplauze. Bravo! Banc! Da.
Ce hainoasă ai fost. Ioaniță, laie, bucălaie. Dragilor, am ajuns și la finalul drumeției noastre pe ziua de astăzi. Nu mai am multă baterie pe asta, așa că o să închei aici filmarea. Într-un cadru mioritic. Așa. Sper că v-a plăcut astăzi. Și cum spuneam, vârful Bucur-Dumbrava, vârful era o chestie așa acolo. Eu îmi doream pe Bucșoiu și măcar pe colțul Bârșiei, dacă nu pe scara și la Crucii. Dar, mă rog, așa a fost să fie. Sper că v-a plăcut foarte mult. Vă mulțumesc și vă mai știu și cu altă ocazie. Un mesaj de final, ceva, de fiecare, dacă aveți ceva de zis. Care a zis, bă, am slăbit 2 kg, care bă, m-am îngrășat 2 kg. Da. N-a fost perfect. N-a fost. Fetelor, ăsta e finalul drumeției noastre. Serios? Din punct de vedere al camerei de filmat. Mai avem. Nu, e din punct de vedere al camerei de filmat. Sper că v-a plăcut foarte mult. Și dacă aveți ceva de final de spus pe cameră, să aveți aici. Mulțumim, ne-a plăcut foarte mult. Ești un foarte bun ghid. Încerc și eu să fiu. Uite, ne-am întârziat foarte mult. Aici ne doream și... Da, bine, efortul era considerabil mult mai mare, dar vârful cel mare l-a marcat. Gata, poți să închizi camera ca să te știi. Da. Bine, acum hai că închid camera și urmează șuturi și Billy negri. Da, vă mulțumesc. V-am pupat.